filmez. Bun venit la un nou video. Au să ne jucăm Minecraft minigame. Tot parcurs o să fie. Bă, ce fac? Ai încep videoul pe YouTube? Da, că fac video. Ia ce am prietena mea care nu mă Aia lasă de să să fac. joacă GTA și nu prea știe telefon. Nu-l băgați în seamă dacă o să-l auziți. Mă chema o pe să-l las YouTube pe- Jojo Marian, dar o să mă cheme Maxi Filip. O să, da, și o să jucăm parcurs și nu o să mai postez pe canalul Regis Ștefan, o să postez doar pe Andrei Ștef, ca să știți. O să fie ultimul video pe Andrei Ștef. Scuze. Ai zis Andro Șteva pe ultimul. Așa că, da. Să încep de la început. Am de să mă parcurs fac. Și Bă, nu râdeți de mine, mama aia lui aici. E un elev, e coleg cu mine, are un câine pe nume Joy. măcar nu l-auziți pentru că trebuie să vorbească la microfon. Are un câine Joy. Pe mama aia lui o cheamă Mariana. Pe Ștefan Andronescu e coleg cu mine. Are un coleg Ciprian, pe mine mă cheamă Taiațe. Hamnam. Hamnam. Bă, dar nu e cam așa, bă. Iese dacă GTA e... Toți ca tățitul E fan știe, de bă. GTA. Dă-te toale. Nu râdeți de mine, că știu foarte bine melodia sos. Am ieșit la vânătoare. După fete frumoase. Așa s-a schimbat melodia. Fără culoare. Fără voci, da, e. Bă, dacă ai văzut ăsta. De ce m-am dus aici? Că trebuia să mă duc la un prieten. Sunt prietesă dacă vreau să faci cu mine. Uite, am adus aici ca să-i împrumut ăstea mașina. Tepi, îți place mașina pe care... O să... Îți place mașina